Special pentru domnul Tavi, pentru soția lui, pentru tot neamul Boteanu, pentru fata lor, pentru Alesia, Ana Maria, pentru domnul Neacșu, pentru soția lui, pentru toți prietenii noștri. La Crăciuma din cartier, unde se cântă și se bea, vreau astă seară să petrec cu amintiri din viața mea. Am mai făcut câte o beție, am mai iubit niște femei și m-am vândut la galerie pentru bile de câțiva lei. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film curaj ca pur, măturător de praf de stele și cu surgii fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și nu i-am dat ce ar fi vrut. Special și pentru domnul Nelu, patronul restaurantului Luminel din Slobozia. Să trăiască fetele, să-i dea Dumnezeu sănătate. Am fost și prins și cerșetor, un trădător, un om cinstit, însă cu viața de actor eu niciodată n-am glumit. Am mai râs de o nerozie, am fost bogat, am fost falit și în toată lumii din nebunie eu prietenii nu i-am mințit. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film curaj ca pur, măturător de praf de stele și cu surgii fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și nu i-am dat cât ar fi vrut. Special pentru domnul Constantin și pentru toți ai lui, pentru frățiorul lui, cel mai tare tipograf al tuturor timpurilor, și pentru toată echipa de filmare din această minunată seară. Să vă dea Dumnezeu tot binele din lume. La Crăciuma din cartier, unde se cântă și se bea, vreau astă seară să petrec cu amintiri din viața mea. Am mai făcut câte o beție, am mai iubit niște femei și m-am vândut la galerie pentru bile de câțiva lei. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film curaj ca pur, măturător de praf de stele și cu surgii fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și nu i-am dat
cât ar fi vrut. Mulțumim frumos!